mergi un pic el? Fac pana, mă. Cum e? Mergem? Ne plimbăm? A? Treci la volan de acum. Da. Doamna Gina. Aștept un comentariu. Cât credeți că am dat pe această bestie? Cât credeți că am dat pe această bestie? Vizionare plăcută și toate bune. Viața bună, măi prieteni, am ajuns la o nouă achiziție. Ia ce avem aici. Opa, opa, că facem accident. Facem accident. Cum vi se pare? Această mașinuță. Un Jeep de care îmi doream eu să fac o achiziție. Acum s-a îndeplinit. I s-a îndeplinit un vis, are cauciucuri noi. De fapt e frumoasă. Frumoasă. Și asta pornește la buton sau la cheie? La chei. La cheie, n-are buton. Nu are buton. Trebuie să mai strânge la aici, ăsta. Da, da, da. Și nici n-am pornit-o și nici nu. Uite, pune mâna pe motor să vezi. Ei, nu contează. Ui. Trage un pic șocul. El a avut alt carburator cu șoc aici, ai înțeles? Da. Și acum eu nu i-am mai găsit ăsta ca să-i mai bag șufa lui la șoc. Da. Și are cu două nivele, dar cred că Da, o să-i da, dau da. la ăsta. Mai lasă-l, mai. M-am dat cu una din asta la Poiana Brașov, era un parc mic de copii. Și de acolo. Ei, dar nu săturează așa, băi, omule. Au ce frână a pus. Nu săturează așa, nu prea merge corespunzător. Pentru că nu se schimbă viteza cu motorul turat. E... Da. Știi care e ideea? Viteza când o schimbi la astea semi-automate, reduci viteza, da? Am redus eu. Da? I-am dat atunci la... E dat, e... Da. Hai, oprește. semnalizări. Ia, funcționează? Da, da, da. Aici afară, pentru că... Da. Merge frumos. Da, aia ce-i? 44. Aia ce-i? Frână de mână? Asta deci? Da. Aha. Are un șurub. Da, da, da. Da. Ai și două chei la ea, de contact. Da. Un parc de... Cred că era exact gen cum era ăsta de... Nu, nu, din ăsta, de...
cum erau la noi în România, carturile. Da, da, da. Școala pionierului. Exact. Da. Exact. Așa e și noi, vezi? Hai să vedem cum o încărcăm acum. Ei, intru. E mai lată de 1,15 asta? Oare? Nu știu. Da. Uite, băi, problemă mare, am încărcat-o. În asta nu se închide oblonul din cauză la roată. Ia uite. Are exact 2 metri și 15. Mai mult de 2 metri și 15 cu roata încoace. Trebuie să dăm roata de rezervă jos. Pe cât să stea? Pe 8. Și cum este benzină și în rezervor. Un 13. Atent, am o singură tubulară de 13, dar n-am ce să mă văd. Dar parcă mi-a aminte că nu le-am strâns tare. Ia uite. Ce înseamnă să te scoli dimineața? Pe ăsta l-am strâns. Pe ăsta l-am strâns. Ce înseamnă că nici eu la mașina asta nici o cheie nu am. Da? Ia, găsit? Nici o cheie nu am la mașina asta. Și doar am zis să-mi iau trusa de chei cu mine. Gata? E. O punem cu alea înăuntru sau o pierd pe drum la hopuri? Mai degrabă o bag în portbagaj. M-am dus cu un băiat și-a cumpărat un ATV de la Matca, de la noi de acolo, știi? Comuna Matca, nu? Știi Comuna Matca, nu? Și m-am dus cu asta și l-au pus pe o parte, că era mai lat decât remorca. Și o sări și au pe drum. Gata, s-a închis perfect. Da? Mersi frumos. Ia uite. Ăsta nu sare de aici, nu? Nu sare. O sare că e prinsă, dar totuși n-am, iau vagă și nu. Zici? Da, mai ai și benzină, ne? Păi ai și plinul aici, uite. Ia auzi. Ia uite, bă. Are și filtru acolo, nu? Are și filtru. Ți-am spus, carburatorul este nou. Da. Ăsta este de un Cross de 250. Bateria este nouă-nouță. Pentru că el e mai lung în jos, a trebuit să-i fac o flanșă eu. Da. Să-l mai prelungesc puțin, să-l duc mai încolo, să aibă loc în Am sigur. înțeles, da. Filtru de benzină, ai tot ce trebuie. Motorul este nou. Deci numai asta nu a fost folosit așa tare. Da, am înțeles. A stat mai mult în garaj. Da. Și când am luat-o, i-am lovit acum. Ah, Da, am intrat într-o cutie de gaz. Mergeam pe un trotuar, înțelegi? Și am pierdut controlul și am lovit aici un pic. Ei, o să o lipesc pe desubt frumos. Ai faci și tu pe celălalt. Păi da. Cu asta mă ocup. Gata. Recondiționare total. Da? Da, sigur că da. Înseamnă că o să o faci țipe. Păi, dar nu rămâne așa. Eu mă gândeam să-i pun un motor de ceva mai mare. Și am avut un ATV de 200 și avea motorul aproape nou, știi? Și apoi, dacă îl puneai la ăla, oricum nu merge nici cum. Așa e făcut pentru Mai capacitatea. sunt modele cu telescoape, cu arcuri, cu altceva. Alea poți să-i pune Dar și până la urmă ăsta de 150, nu? 150 cm. Da. Da, am văzut pe, da, uite, Scrie scrie. undeva pe Da, da, motor. da, uite aici, 150. Da, acolo scrie. Bun. Mersi frumos Să o încă o poți dată. sănătos, tată, și... Te uiți să-mi dai o abonare pe YouTube? O să mă uit. ATV Marian Andrei Tecuci. Hai că-ți trimit link-ul. Da? Salutare și numai bine. Să Eu, poți sănătos și să se bucuri copilul tău de ea. da? Da. Amândoi. Doi, să vă trăiască. Nu, eu și cu el. Amândoi mă bucură. Da. Corect. Salut. Salut. Și cam gata. Totuși stau cu frică că se răstoarnă canistra asta aici, băi, băiatule. O pun înapoi aici și o prind ca lumea.
Că fac ca naiba așa, dacă nu sari, băi, băiatul ăsta de aici. N-are cum să sară. Îl lăsăm așa acolo. Ce-am mai uitat eu, m-am uitat cheii de aici. Le-am dat drumul jos aici când le-am băgat. Uite, pe amândouă. Cum noi, mă, prieteni? Vă place? Nu vă place? E aproape nou motorul și tot. Ia. Și roți și tot. De când mi-am dorit una din asta, mi-a cerut prietenul meu, Pavel și Costel, mi-a cerut schemă la așa ceva. S-a apucat el să facă ceva, dar nu, a ieșit total altceva. Vreau să-i, ca de obicei, opresc la Mărășești și mai fac o dată. Fluturau centurile astea de siguranță. Și am oprit pentru o poză. Pentru o poză de... Am oprit la mausoleu. Ei, nu-i de armată, e de copii. Copii? De copii, de copii. Dar nu-i de la noi asta. Noi de la noi, noi. Ia asta, ia. E asta e de tablă, de fibră. De fibră, da. Dați seama cum e. Da. Au cumpărat-o de undeva, da? Am cumpărat-o, da, acum. A, ba, da, eu acum? Da, da, da. Dar de unde? De aici, de la noi. Dar nu-s bun? Multișor. Păi e 160 de milioane, 169 de milioane nou. Nu am rezistat și am ajuns la Tecuci, am făcut și o spălare totală. Uite, pe aici, pe spate are, nu-i dată jos folia, din foliat. Am spălat și roata de rezervă, ca lumea. Am spălat și o leacă pe la motor, una pe alta. Ia. Am dat o leacă pe mașină. Mergem acasă. Ia să vedem ce facem. Ia prima, are folia pe el. Vezi? Facem noi doar folia. Are rezervă. Eu sunt la rezervă, nu fac pană. Da. Ok, asta e bună, canistra, cu bere în el. Asta da. Poți să mai zici odată. Băi, trebuie să scolească de astea, să nu știu cum. Hai să scolească. Hai să mă părăsc. Frână de mână! Băi, Cornel! O gălăgii de bani, băi! Dacă zic, te speri. Știi că pe unul nou, 169 de milioane de emal. Are unul singur, atâta pe România. 169 de milioane. Dar eu când mă bag, mă bag. Oare că mă uităm din nou la stica. Mi-a făcut plouă băiatul la el. Ce zici, mă, mergi un pic el? Îi fac pana, mă. Da. Ce naiba? Ia-ți de-amă, ține. Acum a făcut pe masă.
Zicea ăla, mă. Da, e un lateral. A, așa, mă. Așa se oprește, mă. Gata. Dar nu mai împingi, mă, că eu vreau să-l țin oprit. Dar ești, nu vreau să văd dacă ține. Vreau să văd ce a ieșit motorul, dacă a ieșit curat. Dar deja era curat, ce să mai asta. Bă, știi ce-mi pare rău? Că n-are geam în față, mă. Alte făcut la stolență la pe Ha? La ce-am făcut? la stolență. Am dit bateria aia. Ia uite, mă, 150 cm, vezi? Vezi? Ăsta e motor de 150. Ăsta micuț. Ăla, Cristian, cum poate să-mi zic la ATV-ul lui că e de 150? Așa e cilindrul la tău? Ha? Păi zi tu. I-a pus baterii nou, a păcat că e din aia mică. Așa-i vine, că e o leac mai mare Băi, merge. are totul nou pe el, instalat și tot. Și ia uite ce mi-a dat om, Cherosen? cu plinul făcut. Ia Am uite. crezut să dau cherosen. Să zboare. Ăsta e de 8 litri. Am văzut așa ceva, tot la fel. E de 125 capacitate. E cu rezervorul de 3 litri. Asta are 8, cică. 7. Nu știu cât a zis că are. Tot aerisirea prin aerul are. Da, păi, Nu e radiator. cum altfel? Am curat centurile astea pe stradă. Astea fluturau pe stradă. Ia uite, mă, are și în canistră benzină. Da, pe asta trebuie un lacăt aici pus. Și să încerc să... ce e asta? Să încerc să-i jupoi asta, mă, plasticul ăsta. Cu dea cald. Ce ori. Și are căzut sticla de aici, capacul, geam. Da, băi, nu-i zgâriet, nu-i lovit. Uite cauciucul ce fel ăsta. Are creasta pe el, are... Cum ai dat la mine și mi-e creasă în aia? Da? Da. Dacă aveam geamul aici, dar îi fac un cheder și îi fac din ăla de plexiglas. El cum e geamul la... Frumos, nu? Cum ai crezut-o dimineață la prima oră? Am trezit dimineața la prima oră cu ce? Mi-ai trimis mesajul. Am trimis 9 achiziții. 9 achiziții. Da. O să-i pui și gata, ești primul la război, că ai mașină. Ei, da. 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 Ia în cap. Zic singur. Știi unde trebuie să duc. Știi unde trebuie să duc. Dar ce-o mers băiețașul cu el. Ia urcă, băi, Cornel. Ia urcă, coleac. Ca pensionare, nu? Ia urcă, coleac. E mult cum stai, dacă încări. Ei, nu încăi. Eu m-am dat cu Darius în din astea. Ha? Încăp frumos. Dar nu-i cu ambreiaj, mă, că ăsta e automat. Frână și accelerații. Acolo, accelerații din coace frână, da. Are, mă, frână, s-a întors într-o roată băietul ăla. Păi, interesant tare. Trebuie să-i lipesc asta pe desubt, bag ceva frumos. Și e intact. Uite, a avut o glinz. Păi da, cum vrei, dar și, mă, la război. Hai, mă, îl Marian în dreapta, iei cu tine? Hai, mă, te urci și tu? deci cu ales în dreapta, pui mitraliera cu alea. care să ne lasă râde de mine. Mă, fugi, mă, pui mitraliera cu alea, mă conduc. M-am oprit, am cumpărat un bec, că partea asta e căzut înăuntru. Uite. Spart. Dar și are frânghie, Așa vine cu el din magazin, mă. E frânghia lui originală. Mai e așa niște. adică care rămâne Ce? panul atrás cu câinile, nu? E ruptă? E plastic și asta? Ceva mai dur. Da.
bun ca ai colierii. Colieri. Ai pornit-o, Maria? Da, Colierii românești. Sau nu merge? merge, mă. Dar acum i-am dat o leacă de apă la spălătorie, la filtru. Și sper să nu fie intrat înăuntru. Am dat. Da, are mă, dar dacă sare cât de sub, nu mergi. Nu sare, O, și frumoasă, curată. nu? Nu? La curte care. Aha. Miroase așa urât. Nu? Cur. Ia bag eu acolo. Are claxon, are toate. Dar nici Dar și asta nu. Băi, dar am un volan de Matiz, mă, cu tot cu aia. Asta e pe urmianță? Pe urmianță. pe direct. Scoți unde ai băi să te duci. O să Până la dea. calea frate și înapoi, nu? Păi da. Ideal. Punem în remorcă și ne ducem cu Asta e el. rezervorul de benzină? Direct. Direct. Acolo e rezervă, mă. Are benzină în ea. Păi zic că de aici ați dus și benzină sau? Nu, are rezervorul lui aici. Unde are? În față. Uite, pe motor. Ăsta eu am scris de apă. Apă n-are asta, nu? Nu-i cu apă. Nu-i place apa. Ca lui vecin. Merge cu vodcă, nu? Îi dai largul? Alin. Ce mai trebuie să-i pun cablu de... Așa la Diony e așa. E cablu de la șoc. La aia. Are două trepte de șoc. Una, două. Dar n-ai găsit crem să-l dai? Nu știu dacă îl dau pe ăsta. Nu știu dacă îl dau pe ăsta. Știi de când mi-am dorit unul din ăsta? Dar De când ne-am văzut în Poiană la Brașov. unde e accelerația? Nu, bine, nu e tot. Ca și e frână. Frână și accelerația. Frâna e pe stânga. Ha? Frână e pe Frâna e pe stânga, mă, că ăsta nu are ambreiaj. E cu viteze semi-automat. Frână pe stânga n-am mai auzit. Pe dreapta știu. Pe mijloc, nu pe stânga, na. Are două pedale, ca la mașinile automate. Dreptul, calci cu stângul pe el. E calci cu... Cum și găsești. Nu, De călcat să calci. prins cu mâna. Hai, băgați remorca în grădină. Nu mai stați. Ai din cărcat, nu? Opșoi. Uite așa mă uit și eu, că nu văd de aici. Dar pune tot ăla. Dar la știi mai uiți. Ia pune la el mort. Mă uit ce mai are pe desubt, una alta. Hai de Dar scoară-l, spune-i. Cheamă-l pe Nicoi, că pune cauciucul. Ia să vedem. a dat și rezervă. Bă, dar unde, Unde e rezerva să pun la ATV, că am făcut pană. unde mi-a fi pus oare, mă? Ce cu bobiță? Unde mi-a fi pus șuruburile de aici, băietul ăla, mă, oare? Le-a dat drumul aici? Sau s-a dus sub pierna asta? Nu știu unde să. Încă le văd eu. Cum, nu e o problemă. Hai, băgați remorca. Dar și e greu de băgat, o dezgat și o bagă singur. Nu poate. Da. Și e grea, nu? Păi da. Mai greu este decât e remorca. Cum e? Mergem? Ne plimbăm? A? Treci la volan de acum. Da. Doamna Gina. Doamna Gina, ai din tins rupi. Frumoasă, a? Foc. Ați văzut când vine Darius Șoveri? Ca de capul meu. I-am dat frânghia aia jos din față, pentru că are aici o tobă, da? Și să ardea pe tobă, i-am scos toate mufele de la motor, pentru că trebuie suflat și filtru. Suflăm mufele toate, ca o apă în ele. Așa. Băi, lanțul e întins tot ce trebuie. Bă, are, auzi ce întinzător are cu arcurile alea mari pe mijloc. Așa. Frânghia asta e a lui originală din magazin. Lua foc de la tobă, băi. Lua foc. Ia uite ce fel s-a topit. Cred că n-a știut omul de așa ceva, de foc la tobă. Stă urât asta, folia asta. Așa, încă nu s-a spălat ca lumea, dar o să-l mai curățăm noi. Mai luăm și folia asta de pe aici, că stă foarte urât, da? Pe marginile astea. Cred că o să-i dau astea jos și o să desfac de tot folia. Dăm un polish frumos la asta.
Așa, ștergem frumos cu silicon. Am cumpărat un bec, că ăla e căzut aici. Uite. E căzut. Prindem bateria frumos. Motorul e tipic. Cum a zis băiatul, are motor de cross 250, motorul de 150. Am văzut că merge bine. Na, ce să mai zic. E bombă cu ceas, frate. 169 de milioane, una singură este pe EMAG. Restul 2900 de lire costă pe Anglia, de unde a luat băiatul. Hai să-mi trimite factura prin curier. Așa. În rest, n-ai cum. Frumoasă foc. Ce ziceți? Dați voi în comentarii. Băi, ai luat o panoramă. Am dat o leacă de bani, ce e drept, dar noi cât e în magazinul 169 de milioane, am dat ceva și eu. Hai, lăsați un comentariu cam cât credeți că am dat pe această bestie.